părere ai despre tot ce se petrece? Mașina oranjă. De oranjă, e oranjă. Oranjă, cei care cu discurile pe lăbăbucă? Da, Cred că n-are ce căta aici, pentru că sunt pe multe tractoare și nu zice unul. El este de unul singur? Dar stric școala, dați facem un telefon. Deci facem un telefon? Trălazul lui Sia. Eu cred că până telefonul... Давайте я скажу. Давайте я скажу. Eu cred că până telefonul... Așa e grija? Păi spun la loc. Da, spărere. Asta e выставка ретро-автомобилей. Oh, nu, aceasta puteți vedea acolo în Shopping Moldova, dar aici este o întâmplare adevărată. Mâine la ora 10 o să fie și toți copiii din școală alături de toate mașinile astea. Oh, mâine pierdem o lecție. Da, mâine pierdem o lecție până se așa toate tractoare. Așa, văd că veți bucurie. Cristian mănâncă unghiile. Grisa are stresuri? Toată mâine ziua mă filmeam, m-a arătat pe moment. Și acum... Я платesc acolo. Da, mă sănătos. Cui lăsat un Nu, ca pur cuita, nu aș să-ți permit, el are suficient de acasă. Vedem aici. Cu părerea mea, eu nu vorbesc cu ăla. Vedem aici. Merge la școala rusă. O stau și ei aici. Roma e în trans, Roma nu știe ce se întâmplă. Давай. Какой мнение насчет того, что здесь происходит? Я правильно. Вот правильно. Что ты здесь припасаешь? Привет, Дима! Ой, не снимайте меня, да? No comment! No comment, так, hai să vă Не даю Диму гулять, я... Cineva am un apel nepreluat, pare că spuneți la ProTV. Hai, Cristina, am vrut să întreb... De telefon. Am vrut să întreb ce părere ai tu despre tot ce trece acum în piața voastră. Eu pot să spun așa, toate mașinile astea o să fie mâine la ora 10, inclusiv și ele de școală. Что такое? Întâmplarea evacuării în caz de extrem de inundații. Dar ce caută? По-русски ce părere ai despre Motelecom? Ce caută Motelecom? Motelecom? Eu cred că dacă se mai strică, să stingă toate, să urce pe stâlpii astea, înalt, să stingă toate becurile astea de... Să stingă toate provocațiile. Becurile telefonice, dacă în caz... Curat проводка. Да подкояшься, кстати, мой. Я вот так масон телефона. Техника речмишле. Так, я, конечно, так и примет. Рош, албастр, альбу. О, вот вообще я, грань такой. Не надо. Шоня. Ну, я, конечно, Wi-Fi. Ай. О, автобус задут. Și ne aflăm acum în Piața Cimișlie și ia că acum eu cu operatorii mei și operatorul o cheamă Tania. Este Tania Turulea, este foarte cumpștică. Да. Așa grudă, așa? Și acum vreau să ne zapadnească Билетные классы лака. Он тебе говорит, ты куда прешь? Таня, Таня. Да, так чувак вперед, а не Нагретая техника Молдовы. Haideți că formă tehnica aceasta. Eu Впервые в Чемишле открывается литература. Самая новая техника в Чемишле. Eu cred că tractorul de la Rusia este cea mai bună din toată Moldova și de aceea a făcut... Aici te vezi, numai că văd că lipsește domnul Bargan cu camera. Aici că este cea mai nouă, cea mai modificată aparatură din Чемишле. Pur și simplu este marcat. Echipa pompierilor, avem echipa pompierilor. Sperăm că dacă o să fie ceva... Ce trece pe piață? Hai, nu arăta cu degetul, vorbești Moldova normal. spășește. Domnul Stasenko, vă rugăm să vă prezentați părerile despre tot ce se petrece acum aici. Domnule președinte? Așa, dă-i o mână caldă, dă-i o labă. Pune o labă. Это нормально? Это гениально. Да не фотографируй, ты не улыбайся.
Cu noi de la școala numărul 2, îl cheamă Dima Grieter. Și acum te întrebăm, avem o întrebare la tine. По-русски, пожалуйста, Он не понимает. Снимайте, пожалуйста. Здесь будет первый в Молдове. Что вы думаете? Да послушай меня, человек. Ты меня послушай. Я вот имею к тебе один вопрос. Как ты думаешь, что здесь? Вот... Мемори, снимай. Хорошо. Все, снимала. Аня, пленка моя. Я думаю, здесь будут делать метро или построить какой-то кинотеатр для таких, возможно, будут строить дом для бедных детей, для бомжей, которые нуждаются в Ты, этом. может, думаешь про приют для животных, да? Нет, приют для животных построят в другом месте. Какой приют у нас в животных коллег? В центре. Спасибо, давай. Шаранина. Там Да. No comment. Și acum,